Bună ziua, dragii mei, și bine ne-am regăsit! De fiecare dată când sunt în fața dumneavoastră, mă bucur că pot să vin cu fel și fel de povești, povestioare, legende, balade, poezii, întâmplări reale, prin care să înțelegem că, de fapt, viața este scurtă și că merită să ne bucurăm de ea. Ce ne facem însă, dragii mei, când acasă avem mai mulți copii care la un moment dat încep să-și plângă de milă? Ați observat că dacă un copil începe să se plângă de una, de alta, ceilalți sau celălalt frate începe și el sau și ei să reacționeze ca atare. Și devine așa o stare tensionată în familie, pentru că nu știți cum să aduceți pace în sufletele micuților. Este într-adevăr o artă să știi să faci pace în sufletul unui copil. Și poate că nimic nu este mai important în lumea aceasta decât să știi să aduci pace în sufletul unui copil. Și mergând mai departe, să aduci pace în sufletul omului. Pentru că fiecare om are un suflet de copil. Avem nevoie de povești care să aducă pace, alinare, înțelegere, mângâiere sufletească și bucurie de a trăi. Și tocmai de aceea, povestea care urmează încearcă să vorbească despre fericire. Oare unde este această fericire? O putem dobândi? Sau ne raportăm la cei din jurul nostru și constatăm că ei sunt cei fericiți, iar noi trecem așa pe lângă ei și ne plângem de milă? Oare chiar așa să fie, dragii mei? Ei bine, pentru că îmi doresc să descoperim împreună unde este bucuria, am să vă spun mai departe povestea care se numește, puteți să-i puneți orice nume, în căutarea fericirii, în căutarea noastră, în căutarea bucuriei de a trăi. Dragii mei, se spune că era odată de mult, cum încep toate poveștile, o cioară. Iar cioara aceasta locuia într-un vârf de copac undeva într-o pădure. Cioara se bucura de ceea ce privea, era mulțumită de mâncarea pe care o avea, se bucura și de cântecele păsărelelor. Era fericită când vântul adia printre crengi. Ce să zic, era mulțumită de viața ei. Într-o zi însă, cioara aceasta, zburând mai departe de pădure, a zărit, nu departe, un lac. Iar pe lacul acesta, dragii mei, se plimba o lebădă. Era albă, frumoasă, gingașă, minunată. Cioara, văzând această minunăție, și-a spus: da, până acum am crezut că sunt frumoasă, dar uite, s-a adus bucuria mea. Uite ce frumoasă este lebăda asta. E albă, are pene mătăsoase, înnoată atât de frumos, iar poziția ei este una cu totul și cu totul de regină. Vai ce amărâtă sunt eu, și-a spus cioara și s-a îndreptat către această minunăție să vorbească cu ea, cum de-a reușit să fie atât de minunată. Cra, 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 s-a plâns cioara. Știi, lebădă, tu ești atât de frumoasă și eu sunt atât de urâtă. Nu știu cum de faci de ești atât de frumoasă, că eu nu mai pot nici să mă uit la mine când mă văd ce urâtă sunt.
lebăda a privit-o cu înțelegere și i-a spus: "Oh, draga mea cioară, mă bucur că mă admiri, dar să știi că nici eu nu pot să spun că sunt o fericită, pentru că nu sunt." "Nu ești, Cracra, nu ești fericită? Păi de ce nu ești tu, minunăție, fericită?" "Of, cum să fiu fericită," a spus mai departe lebăda, "când papagalul este mai frumos decât mine. El are două culori. Tu ai o culoare, cioară, eu am o singură culoare, alb, și papagalii au două culori. Da, așa că normal că ei sunt mai fericiți decât mine." Cioara, auzind despre papagali, s-a gândit să se ducă să-i vadă, să-i admire și ei, să descopere și ei, și el, în sfârșit, pe cineva fericit de cum arată. Pentru că papagalul, nu-i așa, dacă are două culori, trebuie neapărat să fie fericit. Într-un final, cioara noastră a descoperit un papagal care stătea acolo pe o crangă și era nemulțumit. "Cra, cra, cra," i-a spus cioara, "ce te face pe tine nemulțumit? Ești oare nefericit? Eu cred că tu, având două culori, cra, cra, trebuie să fii cea mai frumoasă, cea mai fericită ființă din lumea asta." Hei, a oftat papagalul, Hei, așa crezi tu, cioară, cioară, așa crezi tu? Nu sunt fericit. Nu sunt, chiar dacă am două culori, nu sunt, pentru că..." "Pentru că?" Iar cioara era numai ochi și urechi. Pentru că există altcineva mai frumos decât mine." "Mai frumos? Mai frumos decât tine?" s-a minunat cioara. "Da," a spus papagalul, "există cineva mai frumos decât mine? Da. Ah, și acesta este..." Cioara era din nou numai ochi și urechi. "Da, acesta este, da, să știi și tu, este păunul, da, păunul. El are o coadă mare și frumoasă și are mai multe culori decât mine. El trebuie să fie cel mai fericit pentru că are atât de multe culori și este atât de frumos cu bogăția aia lui de pene." Cioara l-a privit cu înțeles și și-a spus că trebuie să descopere undeva în lumea asta un păun care este într-adevăr fericit, dacă are atât de multe culori, nu-i așa? Și a căutat cioara noastră în stânga și în dreapta, dar într-un final a descoperit într-adevăr un păun minunat la o grădină zoologică. Cioara s-a îndreptat către păun și i-a spus: "Of, păunule, cra, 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 n-am văzut în viața mea minunăție mai mare decât tine. Vai, da, ce frumos ești! Vai, dar ce pene minunate ai și câte culori! Precis, precis, tu, păunule, ești tu, păunule, ești precis cea mai fericită ființă de pe tot pământul ăsta mare. Nu există ființă mai minunată decât tine. Precis, tu ești cel mai fericit."
Păunul l-a privit cu atenție și a spus: Cioară, înțeleg că ești nefericită pentru că ești toată neagră și ai doar o singură culoare. Știu de ce crezi despre mine că sunt cea mai fericită ființă din lume, pentru că tu te bucuri că am atât de multe culori pe care tu nu le ai. Dar ascultă-mă cu atenție, Cioară. Ascultă-mă. Privește în jurul tău. Ia uite, vezi? Vezi gratiile acestea care mă țin aici captiv? Tu, Cioară, presupui că dacă prin fața mea trec zi de zi zeci și zeci de oameni care mă admiră, eu chiar crezi că sunt fericit? Cioară, Cioară, așa de frumos cum sunt, crede-mă, aș da orice din lumea asta ca să pot fi și eu Cioară, ca tine, și să fiu în felul acesta liberă. Voi, ciorile, sunteți libere, puteți zbura oriunde în lumea aceasta. Vă puteți întâlni cu oricine doriți. Vă puteți bucura de viață, de natură, de prieteni. Eu, cu toate că sunt atât de frumos și de admirat, sunt închis aici, între gratiile acestea, și nu pot fi fericit. Cioara, dragii mei, după aceea și-a luat zborul, s-a întors în pădurea ei și, privind de sus pădurea, și-a spus: Ce lecție importantă de viață am primit! Din momentul acesta nu am să mă mai compar cu nimeni și am să mă bucur de fiecare clipă de viață și de libertate. Așa că, dragii mei dragi, oare cine este fericit în viața aceasta? Suferim pentru că ne comparăm, suferim pentru că ne considerăm prea mici, prea neimportanți, dar de fapt, fiecare dintre noi își are valoarea sa uriașă. Nu-i așa? Dragii mei, îmi iau acum la revedere. Vă doresc o zi minunată mai departe, o zi prin care să descoperiți fericirea, pentru că meritați să fiți fericiți, pentru că sunteți frumoși și minunați așa cum sunteți. Vă dau întâlnire de seară la gândul de seară, iar mâine dimineață vă aștept din nou aici la Omul, o poveste. Numai bine tuturor!